vă arăt. Asta nu știu ce e, speclă? Apar n-am. Eu așa cred. Dați aici, nene, hectare. Dați aici, hectare, Bă, să le dea Dumnezeu sănătate la țăranii ăștia. Gata, hai să vedem. Bravo lor! De-aia a dat Dumnezeu pământ, ca oamenii să-și facă treaba pe el. Să-și facă treburile. Da, să-și pună legume și ce vedeți de casă că mă duc adică la gară. Că-s pleca cam departe. Deci mult ați făcut pe jos. Ia să vedeți. Dați-vă voi ce agricultură aveți aici, stai că vă mai arătăm. Vezi ce frumos e. Deci este o șosea. Asta nu știu unde merge. E o șosea. Dați tata agricultura aici. Uitați-vă aici. Nu, ce ziceți voi? Ce ziceți voi? Ca la carte, băi. Uitați aici. Aici șoseaua asta nu merge. La mică,